La furat de iepuri. La ciordi de iepuri. Nu știe să deschidă. Nu știe deschide, bă. Mi fură! Bă! Să fuge, nu mă. Îmi ciordesc o găină. Hai, pui. Hai, pui, du-te tu, mă. Hai, pui. Ia, pui, du-te. Du-te tu, mă. Pui. Bă, lasă găinile în păi. Ia-i cocoșul, câinele. Da. Da, și așa se întâmplă dacă beți prea mult. Ciurdilea. Ciurde, cum e? Ia, pătii, hai. Eu nu uit acolo că-i câine. Ce-i asta? Sibiu! Ciurdilea, Sibiu! Nu pot. Ce-i pe ciurdilea? Bă, lasă bolovanii, că se umplutură, bă, lasă-i. Nu, ți-o dat Dumnezeu, bă, tai, ți-o dat. Gata, nu mă L-a gâcat cu tine. Zici ceva de final, bă.